Cu cuvintele au puterea lor. Există cuvinte care rănesc și cuvinte care vindecă. Și mai sunt și acele cuvinte care îți pot salva viața. Când eram mică, mama mea avea multe secrete. Pe unele mi le împărtășea, pe altele nu. Cum ar fi secretul numerelor tatuate pe brațul ei. Sau de ce nu avea frați, surori, verișori, mătuși sau unchi. Și de ce nu aveam bunici. Am fost înghițit în mare întuneric. Era tot ce îmi spunea. Odată, pe când aveam aproape 10 ani, am dat peste un alt secret de-al mamei. Nu l-aș fi găsit dacă nu ar fi alunecat dintr-o batistă de mătase pe care am scos-o din sertarul ei. Era o carte minusculă în formă de inimă, mare cam cât un fluture. Coperta era dintr-o pânză mov pe care era brodată cu alță portocalie, litera F. Paginile se deschideau cu niște aripi, iar în interior era ceva scris cu creionul. M-am chinuit să citesc cuvintele. Am reușit să disting doar câteva nume aici și acolo. Ruth, Eva, Tonia, poate că mama va spune acest secret, m-am gândit eu. Așa că m-am dus cu inima la ea. Mama a fost surprinsă să vadă cărticica aceea în palmele mele. S-a așezat la masă din bucătărie și m-a tras aproape.